now. Please wait a moment. Cine e acolo? Cine a venit la noi? Da? Cine e acolo? Alo? Cine e acolo? De ce nu răspundeți? Alo? Nu știu, nu răspunde nimeni. Atunci hai să vedem ce e pe video. Nu e nimeni, poate că s-a defectat interfonul. Ia privește mai atent, la poartă sunt două cutii. Nu știu, hai să vedem. Oh, două cutii! Hai să le luăm în casă. Și dacă nu sunt ale noastre? Păi dacă stăm aici la poartă, înseamnă că sunt pentru noi. Dar poate este periculos să luăm așa cutii străini. Sau poate le-a dus curierul. Și dacă s-au încurcat și nu sunt ale noastre? Ei, lasă vorba! Hai să le ducem! Mă ajuți? Eu zic să le lăsăm aici în birou și le vom despacheta cu mami și tati. Mircea, chiar nu ți este interesant ce avem aici? Dar uite și ce semne strani! De radiație! Mie îmi pare că e o imagine inofensivă! Sau poate chiar că este simbolul jucăriilor! Să ne scrie abonații dacă știu! Mie îmi pare din potrivă ceva periculos! Of, Mircea! Apropo, unde-i plicul? Era aici deasupra! Ce plic, Melissa? Eu n-am văzut nimic! Eu cred că am văzut că era aici ceva! Nu știu, Melissa! Eu fără mami și tati nu despachetez nimic! Dar eu nu am răbdare să văd ce se află aici! Hai mai repede să-i chemăm! Nimic. Dar sunt două colete! Deci eu n-am făcut comandă de nimic! Atunci cine? Ce fel de colete au venit? Dar ce-a spus curierul? A cui sunt? De ce erau la poartă? Nu era niciun curier! Ce-i asta? Incendiu! Copiii, ești afară! Ești afară, copiii! Ești afară! Ești afară! Verificați prizele! Așa! În ecu, oameni, spune-mi! Smergem! Sună la 112! Poate la vremea ceva mare. Să zic că avem incendiu? Da, nu știu, ceva mare, ceva ars, nu știu. Nu există un mare de tot. Aer, aer. Tati, dar nu e chiar fum de foc. Nu știu, mare, n-am găsit nicio sursă de foc sau de fum. De ce cauză a apărut aici fumul ăsta? Și vezi că nu e un fum de ars, dar parcă e altceva. Mircea, împarte la toți măști! Dar oare nu poate fi din cauza cutiilor? O cutie să facă fum? Ai mai zis-o și tu, Mircea. Atunci ce fac? Chem sau nu pompierii? Nu mai chema Melissa pe nimeni. O să le dea cu siguranță amendă. Nu am găsit nicio sursă. Din ce cauza a apărut fumul ăsta? Dacă e fum sau... Poate e praf, mami? Când ultima oară ai șters tu praful din casă? Nici chiar așa, tati. Chiar ieri am strâns praful peste tot. Cu Matei. Un triangul era de față. Dar noi când am intrat aici nu era nimic. Nici zare de fum. Așa, deschidem toate geamurile, iar eu hai să măcesc cu cutiile astea. Nu atingeți pericol. Voi ați citit? Ce e asta? Ce fel de pericol?
Nu știu, poate e ceva foarte fragil și trebuia curierul să fie foarte atent cu aceste cutii. Păi trebuia să scrie simplu, fragil și atât. Semnul ăsta? Ce-o mai fi el? Ai. Dar e cam greu. Ce-o fi în ele? Toată casa de fum. Atunci hai să vedem ce avem noi în ele. De la care să începem? De ce mai am aia? Da. Hai aici. Bună alegere. Atunci aceasta deocamdată o punem deoparte. Eu cred că în interior vom și afla răspunsul. Ce semn ăsta e? Poate ceva pentru mine și Ionuț. Sau poate ceva pentru mine? Mamă, dar câți coși trebuie să pui? Tati, hai odată deschide cutia! Stăm toți și urmărim cu atenție! Hai că mă uit! Oh, ei, ei, tu-s la o parte! Tu-s la o parte! Ce? Ce acolo? Eu nu știu cu siguranță ce am văzut acolo, dar sunt sigur nu e bun deloc. Hai, lasă, știm noi, tati, cum îți place să faci mișto din noi. Ionuț, nu pune mâna! Într-adevăr. Și cine o deschide, tati? Atunci ce-o fi acolo? Nu știu ce-o fi, dar eu acolo mâna nu mai bag. Atunci ce facem cu cutia? O ducem înapoi afară? Sunt de acord, Mircea, dar cine în casă a adus-o? Acela și s-o ducă afară. Tati, de unde să știe copiii ce este în cutie? Și cum, să se ducă așa, să-i supunem pericolului? Nu, afară nu iese nimeni. Hai că o ducem noi afară. La o parte. Măcar ceva de acolo scoate, să vedem și noi. Tati, poate nu este așa groaznic cum pare. Bine, Mircea, doar cu o singură condiție. Să vedem dacă și abonații vor asta. Să deschidem cutia? Tati, mai bine să nu bagi mâna. Unul scoate, altul nu băga. Totuși, ce scrie abonații? Mircea verifică. Ce scriu, Mircea? Cam puține voturi. Privește. Stai. Nici mie nu mi-este clar. Ei totuși vor să deschidem cutia sau nu? Scrieți, da. Hai, până scriu ei, eu încerc să scot de acolo măcar un obiect. Mamă! Nu-i scrieți. Tati, fii atent! Știți ce? Noi măcar nici nu știm de unde vine această cutie. Cine a pus-o acolo la poartă? Și măcar nu suntem siguri dacă noi suntem destinatarii. Așa am spus și eu la început, dar deja am deschis-o. Cum scriu abonații? S-o deschidem? Tati, deja ai desigilat-o. Ce? Înseamnă că doar eu sunt curioasă să văd ce este acolo. Haide, te rog frumos, măcar un obiect, să vedem. Dar dacă e de la vreun hater, sau și mai, de la vreun monstru? Da, noi nu mai fecăți noștri. Tati, deschide. Mami, eu am deschis-o deja. E mai greu cu... Scosul. Stai. Ce simți? Simt pericolul. Ceva dur, ascuțit și foarte greu. Vreo sabie sau ce e acolo? Eu zic că e o armă. Sau poate că este o suniță tăiată în două. Nu. Ia, privește.
Ce oare poate fi asta? Nu pricep. Dar e grea. O desfaci? Melissa, o desfac. Mai bine să rescrie abonații. Ce cred că ar fi asta? Tati, acest obiect pare a fi foarte groaznic. Poate îl dăm într-o parte. După ce ne scriu abonații, ce-ar putea fi asta? O desigilăm, dar acum totuși o pun într-o parte. Mai scoate ceva! Ce? Da, să mai vedem ce este acolo. Deja am intrat în joc. Dar iată eu, nu știu ce să cred. Ia mai sunteți voi curajoși și îndrăzneți cu mâinile străine! Acolo. O pungă? Pungă? Da. Am văzut! E un plic de culoare albă! E vreo scrisoare acolo? Iată, acum vom afla. Scrisoare, da? Dacă zici... Ce este aceea? Și a cui este aceea? Am văzut ceva mic roșu. Eu îmi dau seama ce am văzut, dar asta deja nu e o glumă. Trebuie să aflăm urgent cine a pus nouă cutia asta, cutiile de fapt, acestea la poartă. Ce ați văzut voi acolo așa? Ce e aceea? De ce are chestia aia pe mijloc? E... Și cu un cui în el. Am văzut și eu asta. Și cu bandaj. Eu nu-ți mă pune mâna. Nu te băga. Dar ce e așa moale? Ionuț, eu știu că tu ești foarte curajos. Am văzut-o. Dar nu mai pune mâna, te rog, pe el. Așa. Prima constatare. Noi nu știm pentru cine este această cutie, dar probabil că cunoaștem deja expeditorul. E Freddy Krueger. Nu am privit niciun film despre el, dar am auzit multe. De aceea nici nu vreau să privesc. Deci, asta și asta? Aha, asta aveam și eu în vedere. Mai scos ceva? Să încerc. Mami, dar tu ești criminalist. Ia te rog și investighează cazul. Așa cazuri? Nu am avut niciodată în practica mea și nici nu vreau să am de-a face cu așa ceva. Mami, într-adevăr, ia te rog, deschide, examinează și spune-ne ce este acolo. Hai! Ok, o facem și pe asta. Mănuși, vă rog! Mami, mănușile! Poftim! Of, Melissa, nu din astea! Medicinale! Ce mufturoși mai sunteți voi, criminaliștii! Hai că mă duc să aduc! Până mami acolo investighează, eu vreau să văd dacă mai pot scoate ceva de aici. Stop! Nu deschideți fără mine! Mami, ține mănușile! Uf, totuși trebuie să o fac, da? Da, da. Bine, dar abonații îmi vor fi martori. Mircea, ce fel de mânușă e dus? Te-am luat de închis? Mami, hai să vedem ce e. Miros. Mami, a ce miroase? Nu simt nimic. Nici nu trebuie să știți.
tai. Într-adevăr, Ionuț avea dreptate. Ce avea dreptate? Că-i deget, noi știm toți! Că-i prea moale! Adică? Parcă este un jeleu. Ia priviți! Ce fel de deget e ăsta? Și cui îl e straniu? Deja nu mai înțeleg nimic. Asta ce a fost? Cineva a vrut să se râde pe seama noastră? Ne-a făcut o farsă? Și cuiul ăsta așa se îndoaie? Zici că nu-i cui. Da. Mie așa gen de glume nu-mi plac. Acum ce este aici, va trebui să vedem la bucătărie. Vă rog să luați loc. Oh, chiar așa? Hai atunci! Dar de ce anume aici? Care e motivul? Pentru că nu vreau să faceți fărâmituri. Fărâmituri? Ce e cutie aceea? Aici sunt pufulieți! Wow! Wow, chiar mi-era poftă! Dar stați puțin! Sunt buni? Dar oare este bine că mâncăm din cutia aceea? Dar ce-ar putea fi rău, Mircea, între asta? Toți! Nu mânca! Da! Uite ce ai în gură! Dar ce pot să am? Vierme! Bastonașele sunt cu viermi! E plin aici cu viermi! Noi am mâncat! Am zis eu! Mami, la o parte! Hai, lăsați-o mai moale! Ce se poate întâmpla, oare? Uite, anume asta! Ce ai pe față? De ce vă uitați așa la mine? Tati, fața ta e plină cu bube! Și chiar viermi! Și musca e acolo! V-am spus să nu mâncăm din cutia asta! Uite la toate, are găuri pe față! De viermi! Hai să vedem ce este în cutie! Poate ceva tratament pentru tine! Dar dacă mai este ceva de mâncat, sigur nu vom testa! Ei, mai văd aici în cutie ceva care seamănă cu un săpun! Probabil că te ajută să scapi de bube! Eu da. Nu știu... Încerci? Eu cred că acest săpun te va ajuta să scapi de bubele tale. Hai, încearcă! Eu n-am mai văzut așa tip de săpun. Să nu fie cumva expirat, după cum arată. Voi credeți că eu am de ales? Cred că e unica mea șansă să scap de bubele astea. Și au început de la și să mă ustre. La miros seamănă cu săpun, dar așa un pic straniu, știi? Parcă și săpun. Și ceva tratament pentru bube? Nu. Și vopsea? Vopsea? Pentru ce vopsea în săpun? Ia? Și vopsea? Într-adevăr. Ei, cred că așa e săpunul ăsta. Ionuțu, eu nu am timp. Pe urmă, mirosiți, mă duc să încerc
să mă tratez. Păcadă. Cum arăt? Ce, tati? Nu știu, să parcă-mi trece. Dar ce ești tot albastru? Asta ce e? Nu știu. Tati, dar nu te îngrijora. Văd că-ți trece. Da, în loc de bube, să fiu albastru. Tati, dă-i cu săpun și cât mai mult! Dacă nu vrei să rămâi cu găurile alea pe față. Hai, tati, să vedem ce mai avem în cutie! Noi deocamdată n-am pățit nimic! Voi da, dar eu cum arăt? A? Cum să mă arăt până la serviciu? Măcar bine că ai scăpat de bube! Nu le mai ai! Perfect! Dar eu în cutia aceasta mâna mă nu bag! Mami, hai te rog frumos, scoate tu! El nu mai vrea! Scoate, scoate! Hai să vedem! Încă e grea cutia! Eu am văzut ce era acolo! Vezi tu, mami, ce se întâmplă? Ce e asta? Cap de sirenă? Nu, Mircea! Pare a fi un globuleț pentru prad. Nu, robocel! Este elicopter! Ce nu fi asta? Dar pare foarte stranie. Parcă nu face nimic. Ia uitați-vă, are aici un buton. Luminează! Ce-i asta? Tati, ce să-i fac? Să-i dau drumul sau să-l opresc? Oprește! Nu știu cum! Dar poate este un ventilator! Da? Ventilator? Ia uite cum face! Elicele! Cred că acestea sunt niște elice care taie castraveții. Sau legumele. Da, nu! Un elicopter! Ce faceți? Voi! Uite, a urcat sus! Ce e asta? Oscar! Vino! Nu pot! N-ajung nici eu! Mami, eu te țin! Stai! Ce are acolo? O cameră? Probabil filmează! Și mie îmi pare așa! Ia uite! Ne urmărește, uite, după mișcare. Și dacă dai mâna jos, vine după noi? Nu, eu zic mai bine să o luăm și să o oprim. Ce face ea? Hei, fiți atenți, mie îmi pare că ea vine spre voi. Da, într-adevăr ne urmărește. Nu, fugi! Ia, ce cauți tu în casa noastră? Nu știu ce urmărești tu, ce scop ai, dar de ce ai venit la poarta noastră? Gata, du-te de aici! Pleacă, pleacă! Nu, după mine! Nu! Uite, nu se după tot! Du-te de aici! Pleacă! Nu mă mai urmări, te rog frumos! Uite, cum mă vine! Nu! Asta ce? Nu mai nu după mine! Uite că urmărește după mișcări, ia stați pe loc! Nu mișcați? Ia stai, să ne ducem cu ea la poartă! Mircea, fii atent! Ți-am spus să stai pe loc! Nu, noi trebuie să scăpăm de ea! Hai, dronul! Vine după mine dacă poți! Hai! Mircea, ce idee bună! Afară s-o ducem! Hai, vină încoace! Hai, funcționează! Uite,
ușa? Hai! Uite ce aer curat este afară! Vino! Așa! Mircea, la 3, 2, 1, plecăm în casă! Repede! Intrați! A zburat! A zburat! Bravo! A scăpat de ea! A scăpat de dronă! Ce? Tati, tu ai văzut? Ți-au dispărut bubele! Și vopseaua! Mami, mai avem aici o cutie. Ce facem cu ea? Să o mai deschidem? Sau să o lăsăm așa sigilată? Dacă sincer, eu sunt curios ce se află în acea cutie. Dar nu știu, mami. Într-adevăr, suntem abonații. Ei cunosc cel mai bine. Așteptăm like-urile voastre care să ne încurajeze să deschidem această cutie.